Asta este rezultatul muncii mele de viață, adevărat inginer agronom. Eu nu știu cât mai realizat în țară din colegii mei. Am muncit, am făcut averuri, băieți, dar uite, mă bucur cu familia mea. Am mulți. Hai ghici. Are peste 600 de kilograme pe cubajul meu. Deci are 2,55 m, așa. Și are 2,35 m de la coadă la... Te cuvește cine au cazii de cuvânt. Aici se cubează, aici și lungimea se va aprinde coeficientul de 1,22. I-am făcut socoteala, are peste 600 de kilograme oricum. Nu-i mai bine să mai mănânc. Dar noi îi dăm la mâncare ecologică. Uite, îi dăm și furaje de așa fibroase, dar îi dăm totul lături făcute din grâu, orz, porumb, odoz și mazăre. Fiert. În fiecare dimineață avem aragoade speciale, de ochiuri de la așa, în care fermem. Și dimineața, teasa e vasul lui plin, îl mănâncă dimineața. N-am mâncat deosebit, dar și el ca și scroapele au fost de mici hrăniți ecologic. Nu m-am gândit că ajung de la mărimea asta, pentru că eu vreau să-l țin vreo 3 ani. Uite, aici trebuie să aibă 70 are în grosime, în spate. Deci sunt 2,40 are 70. 2,48 la dorațe, 2,37 lungime de la ochi la coadă. Uite, grosimea lui este 70 de centimetri. Hai, Ghiciu! Hai, da! Este în față! Am din el rață! Hai, că e cel mai mare profit la coadă! Da, fără probleme! Voi aveți teme de comparație, că voi ați mai... Și au câte ți-a ajuns acum? Cât? Credeați că ajunge la... Nu credeam niciodată, nu credeam. N-am văzut nici în crescătorii, n-am văzut pe unde am umblat eu. Ați mai văzut? Nu. Sper să mai am. Sper să mai crește, să mai veniți, să mai vă dăm ocazia să vedeți exemplare rare. Poate să fie cel mai mare port din România, la momentul ăsta. Să fie. M-aș bucura. Hai, Ghiciu! Hai, mă! Muncim mult, dar muncim cu satisfacție. Asta e important, că dacă muncești și n-ai niciun rezultat,